Salutare tuturor, sunt Papi și astăzi continuăm aventura în Phasmophobia. De data asta nu suntem singuri, ci alături de Rafael, Sky și Xeli. Vom intra împreună într-o închisoare abandonată și bântuită unde trebuie să descoperim ce fantomă este. Eu și Xeli o să încercăm să-i ajutăm pe Rafa și pe Sky să scape din această închisoare bântuită. Hai să vedem dacă reușim și dacă supraviețuim până în final. Ce avem aici? Level 476. Hai că a intrat Xeli. Xeli știe. Salut. Știe cu Phasmo-ul ăsta. Că am mai jucat cu el. Oh, iar Xeli! Xeli. Salut. Iar ca data trecută. Salut băieți, salut. Chiar că... Salut băieți. Sunteți experți? Salut. Dăm drumul la treabă? Hello. Da, dăm drumul. Gata, dăm drumul la... Erați doar părăsește. Salut. Da, spre pregătire. Da? Da. Hadov a donat 2 euro. Rafa, am maxim 45 FPS-uri pe de escapists. Sincer, Said ne-am hi. mece de FPS-uri. Vreo idee? Cum pot să le ridic? Pe așa e jocul Shadow, așa am și eu 45, ok. E joc vechi și de-aia. Dar merge bine jocul. Avem smage. Ce băgam? Ce ducem? Avem un gaz obiect pe asta? Cred că da. Ce iteme să ducem? Bun. Nu mă aud în joc sau? Ba Ia da. un parabolic mai întâi să văd dacă pot să aud Păi fantoma. sare. Ia. Nu. Fiți atenți, ascultați-mă aici. Ascultați-mă aici, băieți. Ascult. În primul rând, toate itemele le ducem în închisoare. Deci le aruncăm pe toate la ușă în închisoare acolo. Ducem cât un item din fiecare. Luați și chibrite de astea, luați tot. Tot. Ducem bun. tot Gata, ce se serios? poate. Gata. Nu mai cărăm cât un item, aruncăm tot. Că o să dea hunt. Deci înăuntru. Deci nu intri înăuntru, le arunci la ușă acolo, la mișto. La șto. Camere, toate alea. Tot. A intrat cineva. Hunt în 3, 2. Nu, n-a pornit. Senzor de mișcare, sare multă, IMF. Trepiede, camere, tot. Tot ce există se bagă. Și am aruncat chibritul. Deci e degeaba pastilele de ăsta. Deci pentru cei care ați intrat acum, ne jucăm cel mai greu challenge din Phasmophobia, imposibil challenge. Challenge-ul săptămânal, ai 0% sanity, nu-ți crește niciodată sanity-ul. Rafa, avem Sanity 0? Bun. Da, sanity e mereu 0 și nu va crește mai mult de 0. Bun. Sună ușor. Sanity-ul e non-stop 0, avem non-stop hunt-uri. Deci hunt-ul începe în 5 secunde când am intrat înăuntru. Fantoma e turbată, dar noi mergem mai repede. Ia stai. Putem să folosim senzorele să vedem unde e fantoma mai repede. Cred că avem tot, sincer. Da, e băgat tot. Dar e mai tare pe băieți. Activitatea. A sărit de la 0 la 7. Ei se vor auzi, din păcate, mai... E un MF5. Scaft. Da, e un pic mai scaf, dar... Ia vezi. Se pune să ca și de Twins. Da? Deja fac matematica băieții. Nu e neapărat, Da. am văzut că nu e... Avem toate itemele, facem legea. Facem legea, chat. Da, posibil, clar, ăsta este MF5, n-are cum să fie altcumva. Gata, putem intra. Vă aștept. Acum. Ready de moarte? Nu mă uleiez. Oh, atacă! Da? A dat hand doar cu mine aici. Mamă, Rafael. Stai liniștit că sunt expert. Știu deja unde trebuie să mă duc. A dat hand cu mine, ce... În cameră în stânga. A dat și ea hand, săraca. Și am stat 5 secunde. Ești mort? Nu sunt mort, nu. Depinde unde e camera fantomei. Pentru că priză nu e foarte mare ca și hartă. E imposibil să vină direct pe noi. E foarte slabă șansa. Dacă, zic, camera fantomei e departe, chiar și dacă dă hunt. Plus că sunt ascuns, adică 0% șanse.
Poate Deogen? Dacă e Deogen din 24 de fantome sau câte ori fi, E chiar crazy. e chiar nebunie. Ce nu știu Bun, eu... să tine atantul. A, da? Am intrat. Ce nu știu eu pe harta asta, Iau sare pentru red. eu nu știu unde e panou, aia nu știu, că nu știu harta. La cum e challenge-ul ăsta, cred că e Ce full anume? dezactivat și panoul. Panou de curent. Dar ar fi bine să-l vedem. O, avem mâna de maimuță. O putem Ce se învârte? folosi să scoată din evidențe? Sau ce face? Lejer așa. Are monkey paw? E Da. hunt. Da, putem E folosi hunt, iară. să scoate evidențe. E hunt, guys. Da, e jos, cred că 2 evidențe. Stați Wish pe for spate, evidence. guys. Trebuie să dea abonații I wish for evidence. Cu parabolicul înseamnă că este departe de noi. Au venit cei mai pricepuți abonați din România la Phasmophobia să ne rezolve aici. Care are nevoie Sky de bani. A venit Vericu. Generatoare de regulă în Verifică dreapta dacă pe mai unde am. intri și după Uite, în capăt, în dreapta, pe ușa aia. Da, este departe. Stai liniștit, Adelin. Vezi aici level 500? Știe băiatul. e departe. Ca să verifici dacă mai este hunt, Rafa, dacă nu știi, aprins, spamezi back-ul. Dacă Ei. nu poți să-l aprinzi, înseamnă că e hunt. Păi și dacă a oprit fuse box-ul. N-are importanță, te poți să-l aprinzi și dacă e oprit sau nu. Uite, vezi? E oprit. E full horror. Ok. Și acum nu mai este niciun hunt. Bun. Trebuie să găsim fuse box-ul, nu? Dacă merge și dacă este. Da. Ce item zici să iau? Sarea ce iau? The hunt. Breaker-ul este stricat, nu avem breaker în meciul ăsta. Ah, ok. N-avem breaker, deci Ce mai greu doar să vedem întuneric. dacă era aici sau nu. Raiju, Jin, mai greu. Dar de ce unde mergem? A, e stânga pe aici, nu știu. Folosim găsim- ăla pentru dovezi. Trebuie să găsim camera fantomei. Tu unde ești, Sky? Full ascuns. Păi nu mai e hunt. Nu? A, ok. Ba da, e. Are Nu ei Nu termometru poți, sau să ceva? ies, nu poți să ies pe ușa principală. Nu, am luat starea. Mă duc înapoi după termometru? Ah, ok. Da, Tu ești dacă afară? vrei, da. Da. Nu, Am și o nu. sarea. Poți să dai și o sarea cameră. A, da, după nu mai avem răscaun toate itemele aici. Ar putea fi Da. în partea stângă fantoma, că văd ușile deschise pe aici. Undeva Ia sunt niște la etaj? iteme. Vine la intrare, Stai, ca da. să-și ia tot la intrare. A, bun, sunt. Hai să luăm niște iteme. Iau eu termometru. Iau termometru și spirit box. Ia IMF. Poate o cameră, nu știu. Ia vezi. Stai că nu văd EMF. A, tier 1, ok. Și... Și o cameră sau... Cameră foto? Da, Sau video? foto. Hai că iau cameră Ce foto. temperatură avem? Average-ul. Avem 10 grade. Ia să vedem. Nu cred că e aici, că nu văd respirația. Am eu termometru, uite. Respir greu, nu știu dacă e aici. Game. Hai, să vedem. O fi aici? Mamă, e rece aici, uite. Verifică că uite, Da. să aici greu. Stai că i-am dat termometru, știe el. Da, scade mult. Scade mult. Maybe, aici e maybe, fantoma. maybe. Da, Aici e da, fantoma. e aici. Am și spirit Bun, hai box. să punem crucifixul mai în tot spate. lobby-ul ăsta să e. nu ne- Avem cum să ne ascundem aici, Atacă. în celule. De Au, suntem exemplu, gătiți, la suntem mine. gătiți, atacă. Baftă Sky. Nu, sunt aici cu tine. Baftă chat. Baftă, Charlie! Rafa, pot să joc și eu. Hai să... Călin, ai cumva level 500? Dacă da, 10 da. litri, 10 litri de ulei și level 500 chat. Puteți să jucați cu mine doar dacă vă cheamă John Nuts. Bun. Gata, Bă, Hantu? ce s-a întâmplat aici? Da, cred că nici nu a fost hunt, cred că a fost doar event. I don't know. Ia călcat în Da, e sare. gata. Dar nu era hunt, era event. Ah, ok, a călcat în sare. Deci nu e rat. Acum cred că e hunt, se fac pe el, acum cred că e full hunt. Acum e hunt.
Hai, Yeah, ce we're kind of quick though. Cam vine fantoma. Stingem lanterna că ne vede după lumină. E rapidă fantoma. Stinge lumina. Mamă, e prea rapidă fantoma! E rapidă? E foarte rapidă. Ok. Asta este... a good point. Mamă, cât de rapid era fantoma, tu știi cum călca? L-a omorât. Ai murit? Nu! L-a omorât. L-a omorât pe abonat, dar mergea foarte repede fantoma. Deci călca S-a extrem de oprit datul. repede. Ma. După ce a murit. Și s-a oprit, da, l-a omorât și s-a oprit. Ok, deci n-are kill streak-uri, bun. Putem să-i dăm revive cu... Sau nu cred că putem. Că n-avem What? sanity. Putem să-i dăm, dar avem cine... Da. Avem N-ave- cine să Păi nici nu putem folosi deloc, cred. Păi putem cu 0 sanity? Putem să dăm I wish for Nu, sanity, zic că nu putem ne dă folosi deloc, 5% cred că, sanity Monkey la nimic. și sanity-ul ni se scurge mai repede și după aia putem să-i dăm revive. Dar nu să știu vedem dacă se eu. aplică pe 0 sanity ăsta cu Și sanity-ul. în buze. I wish for sanity. Spune la abonat că fuge rapid. Oh. I wish for revive. I wish for revive. Vezi că e posibil să mori. Pune I wish for my friend's life. I wish să for my mor. friend's life. Da, e ok. I wish for my friend's life. Cred că tot Cred că îmi scade prea repede sanity-ul. Ia. I wish for life. Da, e strigat. Fie nu merge că să ne dea sanity, fie nu merge mâna de mai multă. Mi-a dat sanity, s-au mișcat degetele, dar după aia n-am mai făcut nimic. Da, deci ce facem acum? Înțeles. O fi Revenant că a fugit, n-a aceeași Vreau înșunere să mai dau un hunt acum, să merg cu parabolicul să-i aud fantome. viteza, că la cât de rapid a fost putea să fie Revenant. Viteza era la maxim, era... S-auzeau pașii non-stop. Foarte repede. Da, exact. Eu cred că era Revenant, era mega rapidă. Hai să mai dau un hunt, să închidă ușa, să mă duc să mai verific. Ok. Like pentru Revenant, coment pentru altă fantomă. Asta aștept. Ce credeți, chat, după ce ați auzit acolo? Și Jin merge repede? Faceți poză la sare. Dar nu mai dă hunt. Ha. Dacă dau I wish to see the ghost, se spawnează fix aici. Da. E strigoi. Sau... E Revenant? M-a blocat în ușă. Doamne. S-a închis ușa pe mine, că a început huntul și-s blocat în el. Eu sunt full blocat în ușă. Ia că se duce abonatul. Ce se întâmplă-s blocat? Nu mă pot mișca. Joacă cu Aida că e expertă. Păi avem experți aici, nu vedeți? Văd fantoma. S-a terminat huntul? Așteptăm să vedem ce zice abonatul. Uite expertul. Nu Ce a aud zis? fantoma. Vreau să fac poză S-a la miș- fantomă. Tot aici este S-a camera, mișcat normal acum. dar nu aud. Probabil doar când te vede începe să fugă, ceea ce face Revenant. Eu văd. Yeah. Ia Are you here? Where are you? Are you friendly? Că noi avem temperaturi sub 0. Aia e singura dovadă. Deci avem sub 0? Da, nu o să mai îmi răspundă. Deci cred că e Revenant. Și eu zic un Revenant. Joacă și cu Aida, please, nu mai insistați, băieți, vă rog, că nu joc cu oameni specifici. Eu am dat codul, intră cine vrea. Nu o să invităm persoane din chat. O să stau un sec un pic,
camera fantomei să văd când dă hunt. Ok. Oriur încă cioc trebuie Bă! să fac. Nu, am vrut să pozez fantoma! M-a cocoșat! Ce s-a întâmplat? Oh! A bipăit, a pulsat încet fantoma. N-a fugit să tine, cât i-a văzut. Ba da. Deci a început să fugă cât i-a cred văzut. că-i taie, așa cum am văzut și și-a schimbat locația, Iisus. Ai murit? A murit Rafa, da. Spune că și-a schimbat locația și că crezi că e taie. Mamă. Și-a schimbat locația, cica. cica. Că e sus. Acum am E sus investigat acum. mai mult, am îmbătrânit și acum e mai înceată. Ah, ok. Dar nu are cum să fie taie. Dacă ați murit, Uite, nu vezi? Uite. dacă puneți fantoma Da, corect, Noi avem temperatură sub 0 ca dovadă. Da, da. da, Deci frate, Rafaele, chiar dacă e murit, tu dacă pui fantomat și noi ghicim, tot se pune. Da, exact. Deci taie Vezi n-are că cum să atacă din nou. fie. Că avem Hai, temperaturi sub 0. I bet for a revenant. Moroi? E cu noroi. M-a luat și pe A mine. murit abonatul? El Da, mai da, probabil mor. Mai trăiești? A murit și el? Nu, a murit, du-te în dubă. Da. Ce Punem un pune? Ce revenant? credeți că e? E moroi? De ce moroi? Pare veran, moroi. Hai, punem Nu moroi. știu, ori moroi, ori Moroi. veran. Nu știu nici abonații, e grav. Ori din cauza că suntem cu sănătatea scăzută și ea vine moroi? rapid când suntem. Ai pus moroi? sănătatea Am dat drumul Da. la duba. Da. Și eu am pus moroi, dar cred că e revenant. Dacă e Revenant. The The Twins! Nimic! Era în două camere. Nici pe Wow. aproape. Wow.